Dacă nu vă e frică, luați pe asta, ne-a zis ghidul. Tocmai ce am urcat pe cea mai lungă telecabină din lume, fără oprire, și partea cea mai bună este că nu avem niciun fel de protecție. Mă uit în spate și mi s-au tăiat un pic picioarele. Adevărul e că telecabina asta e spectaculoasă. Dacă în momentul ăsta nu e aglomerat, mă întreb ce înseamnă să fie aglomerat. M-a tras un copil de păr, o doamnă a intrat cu căruțul în mulțime, e cam mare agitația. Nu e neapărat cel mai relaxat loc în care să fii. E frumos oricum. E un pod frumos, e un pod spectaculos. Eu sper că e și un pod rezistent. Nu-mi vine să cred că de bine au recreat atmosfera asta europeană. Zici că ești în Franța, Italia, oriunde, dar nu în Vietnam, cu toate statuile astea, cu terasele atât de elegante. Eu sunt fascinat de frumusețea acestui loc, vă spun sincer. Toată partea asta de decoruri, grădinile, florile, atenția la cele mai mici detalii și tot ceea ce a fost construit aici pentru mine este de dreptul impresionant. Am reușit, am urcat până la 1487 de metri. Noi am plecat de la mare și am ajuns la munte. Suntem atât de sus aici încât suntem deasupra norilor. Mie nu vine să cred că noi suntem în Vietnam, într-un oraș francez, în care bem bere nemțească. Ce mai urmează? Genial! Hai, noroc pentru asta. Șocul e că efectiv ăsta e un oraș în adevăratul sens al cuvântului. Inițial spui, ok, e ca un parc tematic, e un Disneyland al Danangului. Dar nu, aici găsești hoteluri, restaurante, cafenele. Salutare, oameni buni și frumoși! Am venit să vizităm una dintre cele mai mari atracții turistice de aici din Vietnam, Ba Na Hills. Noi am fost de mai multe ori în Vietnam, dar cumva am evitat locul ăsta, nu intenționat, însă în ultima perioadă parcă toată lumea din jurul nostru vorbește despre Ba Na Hills, așa că a trebuit să venim și noi să vedem despre ce e vorba. Am plecat de la cazare de dimineață, a venit să ne ia ghidul, care pe drum ne-a povestit o grămadă de lucruri interesante pe care o să le împărtășim cu voi. Odată ce ajungem sus, momentan așteptăm la coadă. Ghidul ne ia biletele și o să urcăm cu cea mai lungă telecabină din lume, dintr-un singur segment. Partea cea mai bună din toată treaba asta este că avem parte de o zi excelentă. Este soare, este frumos, așa că hai să începem această frumoasă aventură. Noi facem această activitate în weekend și e destul de aglomerată, adică dacă veniți în această perioadă să știți că vor fi și locali și turiști, deci e bine să aveți niște așteptări realiste, e un haos și un vacar de nu puteți să vă dați seama. Deci nu mai știm cine e ghidul nostru, dar o văd pe Yasmin și asta mă liniștește, înseamnă că sunt unde trebuie. A venit doamna ghid cu biletele, unde s-a dus? Am devenit asistent de ghid, mi-a dat doamna Bățu, că are de făcut administrative pe aici. Odată ce am ajuns, mi s-au dat biletele, în baza cărora poți să urci, poți să iei bilet simplu sau bilet cu mâncare inclusă, noi am mers pe varianta simplă. Iar această experiență a fost luată de pe Get Your Guide. Ca să știți, o să vă lăsăm și linkul în descriere dacă vreți să mergeți pe urmele noastre. Aveți un discount de 5% dacă folosiți cuponul nostru de discount din aplicație direct. Deci dacă mergeți pe varianta de aplicație mobilă, o să vă ajute foarte mult. Hai bine, mergem că deja flutur steagul ăsta în zadar. Gata, avem și harta, ce să mai... A venit momentul. Mamă, dar uite câtă harta e. Oh my god. Un pic la ce mi-arăți acolo? Sunt pierdută. Sunt nerăbdător la... Avem o grămadă de explorat la ce mi-arăți tu acolo. Nici nu știu la ce să mă aștept. E bine că totuși grupul nostru e micuț și... Na. Ar fi fost drăguț să venim și singuri, dar totuși am mers pe experiența asta ghidată, că trebuia să vii cu partea de transport asigurată. Mă rog, e mai drăguț așa, dar oricum, bă, că în majoritatea cazurilor sunt grupuri organizate. Oh, ce frumos e! Uite, ne faci și omul ăsta cu mâna entuziastă. Sin ciao, sin ciao! Doamne, ce aglomerație! Hai de capul meu! Să sperăm că prinde și loc în telecabină. Yasmin s-a organizat și a luat niște cupoane. Că am înțeles că poți să primești și aia bere gratuită. Zice că ori primești 2 pahare de bere, ori un fel de mâncare. Dar fiecare ăsta are câte 2 pahare de bere și un fel de mâncare. Excelent! Că noi luasem experiența fără mâncare inclusă, dar te organiza. Cine știe cine dă un covridog, poate. Nu mai contează. Ci că recordul de public care a vizitat această locație într-o singură zi a fost de vreo 32.000. Cred că astăzi o să fie bătut la ceva din distanță. Noi suntem pe banda mai rapidă, vezi? Pentru că avem ghid. Am intrat la fast lane. Oho, da. Bine. Mamă, dar infrastructura este gigantică și îmi place foarte, foarte mult. Hai să nu bag mâna printr-un geam pe aici.
Că e multă natură și se aude așa frumos, îmi cântă păsările. Dar v-am spus, suntem acum la a 3-a sau a 4-a rundă de scări din astea rulante și încă n-am ajuns la telecabina, abia aștept să vedem. Și mi-a spus Iasmin că a remarcat faptul cred că că seara, da, e ceva show de cabaret. Doar dacă rămâi peste noapte aici, cred. Da, se văd reclame peste tot, 18 ani plus, adică pare că e ceva... Deci eu am voie? Aoleu. Tu ai voie, da. Da, am peste. Nu poți să te pierzi pe aici, că sunt peste tot oameni care să te ghideze, să te îndrume. Uite cascada. Mamă, e și o Mamă, este și o cascadă. Trecem Deci... pe deasupra unei cascade. Superb, superb. Deci natura ce spectaculoasă este aici, incredibil de frumos. Uite ce fan e banana asta. Banana o să povestim de ce. Banana, hai că uite să zic again. If you check your ticket now, so please take off your glasses and also your hats when you go inside to take a bath. Ok. Alright. Țincamen? Pentru a face accesul, ni s-a scanat fața și de acum înainte fața noastră va fi biletul de acces în orice zonă a parcului. Deci ne va ajuta foarte mult să avem fața arătoasă. Ești gata? Da, dar uite, Hei, dar de Partea ce unele distractivă arată este așa și unele așa? Unele arată așa și unele așa. Vezi? da, interesant. Unele par mult mai deschise și sunt așa cu... Eu aș vrea cu aia deschisă dacă mă întreb pe mine, dar nu știu Da, cum cred că se face vede mai alegerea. frumos, dar... Da, hai că vedem ce nimerim. Am amețit de când ne învârtim. Zici că suntem în jocul la râmă de era pe Nokia 3310. Cam așa suntem noi aici, râma întortocheată. Și că în asta te urci doar dacă ai curaj. A, Așa da? spunea, că dacă nu vă e frică, luați pe asta, ne-a zis ghidul. E bine, deci tocmai ce am urcat pe cea mai lungă telecabină din lume fără oprire și partea cea mai bună este că nu avem niciun fel de protecție. A zis că asta este doar pentru cei curajoși. Hai să te văd, Iasmin, să înceapă distracția, că mulți nu s-au urcat, au rămas în spate. Eu sper că a glumit. Wow, ce frumos, trecem și deasupra unei cascade. Zici că e spectacolul complet, adică pentru mine, sincer, nu știu ce mai e pe sus, dar ce e aici e incredibil de frumos. Uite-te ce. Da. Wow, wow, wow. Magnific arată totul. Eu suflu așa greu că mă uit în spate și mi s-au tăiat un pic picioarele. Mamă, Hai de mine. adevărul e că telecabina asta e spectaculoasă, e mult mai impresionantă decât dacă ai fi luat-o pe cea cu geam, din punctul meu de vedere, pentru că nu se mai văd culorile așa și nu mai sunt senzațiile atât de puternice. Și auzi jungla, Da, apa, auzi totul. Deci dacă veniți aici, vă recomandăm să mergeți cu această variantă fără dacă geamuri. puteți, o să o vânați. Noi chiar am avut foarte mare noroc. N-a trebuit să facem niciun șiretlic, pur și simplu s-a nimerit să fie la noi, dar am atras-o. Odată la vreo 4-5 telecabine normale e asta cu gratii. Chiar e o premieră asta, să mergi pe cea mai lungă telecabină din lume fără oprire și fără geamuri de protecție. Hai că-mi place. Da, avem gratii. Cred că suntem mai protejați, de fapt. Pot să confirm, chiar e foarte lung cablul ăsta. Ca distanță are aproape 6 km. Oricum nu simți neapărat cum trece timpul, pentru că peisajele sunt spectaculoase și am filmat în continuu, dar uneori când îți mai dă așa senzații, te gândești că mergem de ceva timp. Se vede orașul și deja am văluit în câțiva norișori. Dar sunt și niște construcții acolo, să-ți vezi? Am făcut 20 de minute până sus
Estimase ghidul că faci între 20-30 de minute, dar oricum peisajul a fost spectaculos, putea să mai fie încă 10-20 de minute, că nu te-ai fi săturat. Ce ne-a surprins că deja eram deasupra norilor și aici e mai răcoare decât jos, ca să știți. Da. Se spune că într-o zi aici poți să trăiești toate cele 4 anotimpuri. Dimineața să fie primăvară, la prânz cum e acum să fie vară, seara să fie toamnă și noaptea să fie iarnă. Adică să și ningă? No. Să fie foarte frig. Deci luați-vă la voi și haine de rezervă, pentru că noi avem marea șansă, după cum am spus mai devreme, să avem o zi plină de soare. Dar am văzut filmări de pe aici unde era frig, ploaie și foarte urât. Nu vine să cred că de bine au recreat atmosfera asta europeană. Efectiv, nu știu, zici că ești în Franța, Italia, oriunde, dar nu în Vietnam, cu toate statuile astea, cu terasele atât de elegante, clădirile arată incredibil, foarte, foarte frumos, sincer. E aglomerat, dar e frumos. Și în Europa, când vizitezi vara, tot aglomerat e, așa că recrează și această atmosferă. Dacă vreți să vă încercați norocul, doamna aceasta foarte activă vă încurajează. Zice, hai, arată-ți talentul, câștigă. Thank you! Prima oprire este în orașul francez. De ce se numește așa? Ei bine, pentru că în anul 1919, când Vietnamul făcea parte din Indochina franceză, oamenii care locuiau în Da Nang căutau un loc mai răcoros. Clima din Vietnam fiind foarte călduroasă, au găsit această opțiune de a construi un oraș în vârf de munte și așa a luat naștere Ba Nha Hills. După plecarea francezilor și în timpul războiului din Vietnam, zona a fost abandonată și multe clădiri au fost distruse. Complexul turistic pe care îl vedem astăzi este o dezvoltare modernă începută în anii 2000. Am intrat și în catedrala gotică de aici, din orașul francez, și chiar arată foarte bine, adică e o replică foarte bună, e inspirată din arhitectura gotică franceză, dar nu e o replică după vreo catedrală anume. Din câte puteți observa, sunt foarte mulți oameni cu trolere, asta pentru că aici te poți caza. Nu știu exact câte hoteluri sunt, dar sigur e cel puțin unul. Avantajul fiind că veți avea atracțiile pentru voi seara, când pleacă turiștii. Cred că cei mai mulți pleacă deja de pe la 3-4 și dimineața de vreme. Uite ce vă povesteam anterior, aici este Hotel de Strasbourg. Am început să urcăm spre Viewpoint și uitați-vă cât de frumos e decorat totul aici. Avem și veverițe făcute din Gard View, tot felul de decorațiuni. Văd că la motivul ar fi veverițele, deci cine știe, poate sunt prezente pe aici și în realitate. Sunt vreo 100 și ceva de trepte de urcat, dar foarte multe oportunități de poze, în special pentru vietnamezi. Vreau să vă spun că le place foarte mult să se pozeze. Noi suntem mai puțin cu pozele, mai mult cu filmatul. Eu sunt fascinat de frumusețea acestui loc, vă spun sincer. Toată partea asta de decoruri, grădinile, florile, atenția la cele mai mici detalii și tot ceea ce a fost construit aici pentru mine este de dreptul impresionant, spectaculos și chiar mi-ar fi părut foarte, foarte rău, Iasmin, dacă n-am fi ajuns aici, vă spun sincer. Ne-am gândit destul de mult. E o experiență care costă ceva, dar vă spun 100% că merită. Uite, poți să-l freci așa pe burtă. Ah, are o burtă verde. Vedeți cum este jungla așa în împrejurul nostru și uitați-vă totuși ce au reușit să construiască oamenii ăștia aici. Tot respectul pentru toată, nu știu cum să spun, aranjarea asta pe care au făcut-o
E de-a dreptul spectaculoasă și mă lasă fără cuvinte, adică sunt copleșit. Iasmin știe că de azi de dimineață, de când am ajuns aici, sunt într-o stare maximă de fericire, de încântare, Nu te mai distrag de mine, că știi foarte bine la ce mă refer. E incredibil cât de frumos e aici. Deci e un loc pe care vi-l recomandăm din suflet. Aici ne aflăm în zona spirituală, unde avem și această pagodă superbă. Zici că ești în povești. Ți-ai găsit și aici o prietenă, o testoasă? Nu, dar nu știi că în credința budistă, parcă dacă mângâi capul testoasei, îți aduce noroc. Doamne ajută! Să fie cu noroc, să fie cu sănătate și cu maximă bucurie că am reușit să ajungem și în acest loc. Am reușit, am urcat până la 1487 de metri, vă dați seama, fără niciun efort. Voiam să vă spun că noi am plecat de la mare și am ajuns la munte, deci chiar suntem la cota 1500, mi se pare incredibil. Da, și e de reținut că înainte de a fi telecabina, oamenii care ajungeau aici veneau călare, făceau o zi pe drum, deci experiența era una fascinantă pentru ei. Adică pentru noi a fost așa destul de lejeră, că am stat și am admirat peisajul, dar pe vremea aceea era chiar o experiență în sine să ajungi până aici. Suntem atât de sus aici încât suntem deasupra norilor. Și uitați, de la viewpoint se vede orașul francez în toată splendoarea. Aici sus este un robot. Aoleu, iar m-a speriat. Deci robotul ăsta bate clopotul. Odată la cât timp? La 10 secunde, foarte des. Eu am crezut că sunt oamenii care îl manevrează. Și eu credeam la fel, da. Sau m-am gândit că bagi un bănuț și bați clopotul, dar nu. Și eu credeam tot nu. așa, că plătești sau ceva, E automat. Faci o muncă zi de zi aici fără niciun fel de o pauză de masă, da, în continuu. Și e puternic. E foarte puternic, pentru că se lovește așa de tare clopotul și se sune atât de puternic și de tare. Mamă, mă surprinde mereu, e cu un zgomot foarte puternic. Este. Nu au lăsat niciun fel de detaliu la voia întâmplării. Uitați-vă puțin cum arată aici apa și e norul ăsta care se creează pe deasupra, un efect special, și în toată cascada pe care o vedem așa în zare. Super totul. Trebuie să faci până iese un băț. Mai tare până... Ok, 12. ok, mi-au o binecuvântare. Mamă, ție toate. This? Yes. Hai că am avut un câștigător. Yes, numărul 11. 11. Yeah. Deci noi suntem 11 și Today 12, you go hai. to stay. Sincământ, thank you. Da, alege și tu. Asta era noastră? Nu. Ah. Deci 11 aici și fii atentă tu ce superb cântă doamna aceasta în spatele meu, Yasmin. Uite-te un pic acolo, doamna, cum cântă. Ceva impresionant de frumos. Deci, dacă pe lumea asta există vreun instrument care să-mi placă mai tare decât chitara, este acesta. Nu știu cum se numește, l-am văzut prima oară în China, dar sună senzațional de frumos. Tu ai devino frumos în adevăratul sens. Energie luminoasă, încredere și un trai cu bunătate. Cu bunătate, nu cu bunăstare. Deci să fiu un om mai bun, dar ce... Sunt pe calea cea bună. Eu așa zic, eu zic că deja ești, iar la mine spune că trebuie să am grijă mai mult de mine și că anul acesta iubirea învinge prin sinceritate și
încredere, ceva de genul ăsta. Fiți atenți aici ce energie. Sinceau. Deci că am Here ajuns is în the Germania. free beer. The free beer inside. Vrem să bem bere. Dar aici este și un par de distracții. Și e cu totul altă energie. Deci de unde am fost la temple aici e o totală nebunie. Ia vezi, Iasmin, că au și orchestră cu muzică nemțească aici. Ce să mai zici că e la Oktoberfest. Perfect. Ce căutăm noi la berărie? Am venit să ne luăm berea gratuită. Cum putem să spunem nu? Evident. E Și o bere berărie. craft. Da. Și o berărie, uite-te cât de mare, Uite e cât de incredibil. interesant. Doamne, arată. Wow! Doamne, deci asta nu e berărie, asta e fabrică, bă, frate, și nu pot să cred așa ceva. Deci oamenii efectiv m-au uimit toată ziua. Deci eu spun sincer, Iasmin, știi că am fost destul de așa. Coborâm și mai mult. Știi că nu mi-am dorit eu foarte mult să ajungem aici, dar este incredibil ce a făcut. Sunt foarte bine pregătiți. Domnișoara de mai devreme ne-a explicat care este procesul de fabricare al berii și am înțeles că acum mergem să degustăm, nu? Să vedem. Da, să vedem ce bere fac aici. Nu vine să cred, eu credeam că berăria H e cea mai mare berărie pe care am văzut-o în viața mea, dar aici mergem de o jumătate de oră și nu se termină. Deci nu pot să cred, e ceva incredibil. Pentru fiecare voucher îți dă două diferite. Bine, de fapt au 3 opțiuni, deci până la urmă noi fiind avem 4, trebuia să alegem una de 2 ori. I-am zis să-mi dea dublură la ce recomandă. Ok, so I take this. All. Deci trebuie să luăm 4 pahare. Chestia amuzantă e că noi nu am mâncat nimic. Bine, am avut 2 banane mici de tot, dar mă gândeam dacă nu cumva berea ține și de foame până la urmă, că dacă e făcută din cereale, Păi da. exact ce se recomandă la micul dejun, să mănânci cereale. Cu Așa e, lapte, da. dar noi bem cu apă. Și berea nu e considerată ca fiind aliment sau vin? Aia asta, nu Nu știu. mai știu. Dar în orice caz, Ambele din punctul merge meu de bine o vedere. bere. Și oricum o să fie pofta mai mare de mâncare. Hai să încercăm. Deci avem 3 diferite, asta și asta sunt diferite și avem 2 la fel de bere neagră, asta cea mai premium, Da. cea mai tare a zis că e. Noroc! Noroc, Doamne, ăștia că am ajuns și pe aici, că frumos e. mod hai ba eu. Mod, hai ba eu. Și acum o dai pe gât. Cum e? Zi tu opinia ta, că eu deja am Păi, intrat. tu ai diferită de-a mea. A mea e cam citrică și nu e atât de acidulată, are o aromă foarte intensă. Mi-e place foarte mult a mea, că e genul acela de Weissbier nemțească, autentică, ca Asta un e fel de foarte paulaner, așa, dacă ați Ia văzut. să văd îmi place. asta. Asta e mult mai fructată. Asta e mai fructată. Da? Nu, asta e acră. Îți spun? Aia este, Asta e, asta nu e atât de acră, dar e... Nu știu ce să zic. Asta e fructată și asta este Weissbierul nemțesc, da, bere albă de fabrică, foarte bun. Prefer berea românească. Dar vezi că asta s-ar putea să te amețească mai tare, într-adevăr, berea românească e mai gustoasă. Mie îmi place berea timișoreana. Da, Timișoara e chiar bună. Nu avem promovare. Chiar ar fi neașteptat, sincer. Nu, glumeam, dar mi-am amintit că ultima dată asta am băut prin Da. România. Dar, da, se simte că sunt beri craft. Ce nu-mi place mie, când mi-e sete, așa îmi place ca berea să aibă acid. Și Da. astea nu sunt foarte acidulate. Așa e Weissbierul. Nu mă Și pricep. mie mai îmi plăcea pe vremuri Azuga. Berea Azuga Și ce nu mai au? Hai să mai e, încercăm dar și parcă asta, s-a mai Nea. stricat un pic rețeta. Deci mie nu vine să cred că noi suntem în Vietnam, într-un oraș francez, în care bem bere nemțească, da? Ce mai Extraordinar. urmează? Genial. Hai, noroc Noroc. pentru asta. Mamă, ce mișto e asta. E la fel cu a ta? Da.
Simți că parcă ai bea cafea? Da, nu vine să cred. Eu am mai băut bere neagră, dar chiar așa de aroma de cafea să aibă? Da. Deci asta eu dacă știi că ai putea să fii regat la ochi și să-ți dea să bei la un moment dat, să zici, mă, ce asta e cafea cu apă minerală, aș crede eu că e. Da, e foarte bun. Dar asta m-ar păcăli pentru că eu aș bea din asta și zice, mamă, ce cafea mișto cu apă, așa, acidulată, interesant, un americano așa cu, în loc să fie lungit cu apă plată, e cu apă minerală, dar de fapt asta e cea mai tare bere, nu știu cât a zis că are alcool, a zis că are mult. E foarte bună, deja mi s-a urcat la cap și rămâneți alături de noi că trebuie să ajungem și în cel mai emblematic punct al acestui vlog și anume Golden Bridge. Stați așa că urmează. Da. Dar va fi poate mai balangărit. Da, îți dai seama, sper să nu se miște podul. Mă rog, mamă, dar asta, ce bună e. Deci nu uitați, dacă veniți aici și mai dau vouchere, să luați și să veniți aici la berărie. Chiar e o experiență, o să ne luăm și ceva de mâncare în curând. Până la urmă am comandat și noi mâncare, o pizza. A fost 250 de dongi vietnamezi, deci nu știu, undeva la 40 de lei, destul de scump. Altă opțiune era să accesezi un bufet, mâncare nelimitată, dar cred că era mai scump, nu știu, oricum am vrut să mâncăm așa ceva lejer. Da. Surpriza e că, nu cred că scria în meniu, adică de aia spun că e surpriză, eu citisem și mă așteptam la asta. Stați să vedeți. Ține-te bine când ridici ea. Că fiecare fel de mâncare vine cu o pizza care e la fel de mare ca felul de mâncare, ceva de genul ăsta. Deci noi primiserăm berile astea gratis, care erau ok, adică nu e problemă, sunt gratis, nu era să comentăm, domne, spre amici. Și primești 2 de persoane, apropo. Și apoi la fiecare fel de mâncare, în copere, cred că are 500 de mililitri. Din punctul meu de vedere, oamenii știu să facă business, adică ne-au arătat cât de bună e berea. Am zis, hai să mâncăm și o pizza, ne-au mai dat o bere și... Eu, sincer, nu știu dacă poți să și cumperi bere de aici, dar nu văd de ce ai mai cumpăra, pentru că vii aici îți dă bere, cumperi mâncare îți dă bere, de ce să mai cumpări bere? Eu cred că business-ul lor e cu mâncare. Ei, eu ți-am spus, cred că mai târziu pe aici o să fie și niște spectacole, show, etc. Cred că mai intră niște bere dacă stai pe termen lung. Da, probabil. Poți să te cazezi, cum spunea Iasmin, aici. Șocul e că efectiv ăsta e un oraș în adevăratul sens al cuvântului, adică inițial spunea, ok, e ca un parc tematic, e un Disneyland al Danangului, dar nu, aici găsești hoteluri, restaurante, parc de distracții, cafenele, totul ca un oraș. Da, în serio, cum au gândit și francezii, de altfel prima Da, oară. da, exact. Au mers cu ideea mai departe și felicităm. Foarte, foarte bine. Foarte tare, acum hai să mâncăm pizza. Asta e, spune că e tomato pizza, adică ar trebui să aibă doar roșii. Eu am crezut că e un fel de margherita, dar de fapt e plină de brânză, ceea ce e ok și mai are și niște salată, niște ceapă, deci e mai complet. Da, hai că avem niște acămuri, că e puțin cam complicat. Da, mâncăm și apoi continuăm, v-am zis că mai avem niște atracții de văzut, deci fiți pe fază. Ne-am mai mers un pic și am găsit magazin Pop Mart. O piațetă aici unde poți să te Restaurant bucuri. tailandez, o grămadă de opțiuni de mâncare, deci nu știu dacă vă recomandăm să luați biletul cu prânzul inclus pentru că vă restricționează și fiind un bufet cu multe lucruri pentru care plătești mulți bani, evident că petreci și mult timp acolo. Apropo, altă atracție aici ar fi Alpine Roller Coaster, dar noi am mai făcut asta în Vietnam și chiar și în România, în mai multe locuri, așa că n-am ținut neapărat să o facem și aici, dar să știți să vă luați biletele de jos. Wow, ia uite unde am ajuns, la un castel roz și în față e așa o construcție din asta care zici că e de la Muzeul Louvre. Parcă. Arată spectaculos. Ai senzația că te-ai teleportat în Europa și, sincer, chiar ajung în momentul în care nu mă mai surprinde nimic, deși vreau să-mi păstrez entuziasmul pentru Golden Bridge. Sper că o să fie la fel de minunat precum ceea ce am văzut aici. Noi suntem deja mulțumiți oricum. Da, da, da. Totul e extra, e bonus. Noi am fost și în Disneyland, chiar în Paris și în Tokyo, dar ce vedem aici, sincer, e peste. Ne-a depășit cu mult așteptele, adică pur și simplu tot ceea ce ține de partea aceasta de
amenajări, uitați-vă un pic câte coloane sunt aici, castelul din față, castelul de aici din stânga, pur și simplu pe oriunde mergi este o încântare a privirii. Noi nu ne mai săturăm să ne plimbăm pe aici, cred că am putea să stăm și 2-3 zile. Dar știți că nouă ne place să simțim locul, să vedem tot. Da, gândește cum îți bea așa cafeaua aici, pe lângă, uite, pe lângă lalele astea. Și tot ceea ce se întâmplă aici, chiar te simți ca într-un baz. Foarte, foarte frumos e locul ăsta. Și dacă nimerești o zi ca asta, în care să fie soare, să poți să te uiți așa în zare și să vezi atât de multă natură și să fie totul atât de frumos, este chiar o experiență pe care cu siguranță că nu o să o uităm prea curând. A sosit momentul să luăm telecabina pentru a merge la celebrul pod. Au făcut deci o linie specială să putem ajunge acolo. Hai, iubita! Okay, come in. Ia uite, iubire, avem și telecabină privată, se pare. Oh, sper să nu mai vă... Nu mai veniți, măi! Am prins telecabină privată. La cea mai aglomerată atracție din Vietnam, noi avem telecabină proprie și asta e de vreo 10 persoane. Și nu avem biletul VIP. Da, pentru că, așa cum a spus și ghida noastră, majoritatea oamenilor când vin aici, merg prima oară la Golden Bridge și după aceea la restul atracțiilor. De-aia ne zburătăcim puțin, deci majoritatea merg la Golden Sens Bridge. invers. Da. Stai, scuze că te întrerup, dar uite, se vede roller coaster-ul alpin. Da. Ca să vă faceți o idee, dacă vreți, e interesant. E ca un fel de sanie, așa, pe o șină. Avem și în România, am impresia că în vreo 2 locuri, noi am făcut odată. Și în Vietnam e o atracție destul de celebră, adică se mai găsește în alte zone. Era un bilet extra, plus că dura ceva să stai la coadă să faci și asta, așa că am spus pas. Dar dacă aveți mai mult timp, să știți că există. De data aceasta traseul a fost super scurt, nici n-am apucat să ne așezăm. Ne-am bucurat noi că avem cabină privată, dar am ajuns cred că nici într-un minut. Wow, dar începe să fie deja foarte frumos ce vedem. Chiar interesant. Se pare că nici acum nu e prea puțină lume. Dacă în momentul ăsta nu e aglomerat, mă întreb ce înseamnă să fie aglomerat. E destul de aglomerat, am crezut. M-a tras un copil de păr, o doamnă a intrat cu căruțul în mulțime, e cam mare agitația. Da, nu e neapărat cel mai relaxat loc în care să fii. Probabil că pentru a face acele poze pe care le vedeți pe Instagram, Chiar trebuie să vii la prima oră, Da, dar da. exact când se deschide, vii cu mașina ta, nu știu. vii la 5 dimineața. E frumos oricum, e un pod frumos, e un pod spectaculos. Eu sper că e și un pod rezistent, pentru că suntem în momentul ăsta vreo 10.000 de oameni pe el. Podul acesta este atât de special pentru că are și o simbolistică aparte. Se spune că ar reprezenta mâinile divinității care ies din munte și care susțin drumul nostru al pământenilor în tot ceea ce ține în evoluția noastră pe acest pământ. Într-adevăr, podul este spectaculos, dar la fel de bine mă face să mă gândesc și la modul în care el a fost proiectat și gândit pentru a putea exprima aceste stări pe care poate noi le trăim aici. Unii se bucură poate pentru poze, alții se bucură precum mine pentru simbolistică. În orice caz, e un loc special în care ne bucurăm să fim în acest moment. Mâinile, după cum se poate vedea, arată destul de antichizate, însă din ce am citit este un efect special pe care creatorii l-au realizat aici, ele fiind noi, da? Dar totuși sunt cumva integrate în munte și par a fi făcute din piatră. Acest tip de pod am văzut că s-a mai realizat în China, în Filipine și în Cambodgia, însă se pare că aici este cea mai reușită reprezentare. Restul pe care le-am mai văzut pe internet nu sunt chiar atât de reușite, iar unele dintre ele pot fi chiar ciudate, din câte am văzut în poze.
Înțelegem de ce a fost ales acest loc să fie construit podul, pentru că priveliștea pe care poți să o ai este una incredibilă. Adică în zare de tot se vede și marea, se vede Da Nangul și dacă te uiți așa de jur împrejurul tău, vezi de fapt ceea ce înseamnă Vietnamul, și anume multă natură, frumusețe sălbatică și toată emoția asta pe care noi o simțim aici este una deosebită, fiind în cel mai înalt punct al acestui loc. Absolut magnific. De aici de unde este podul, mergi înspre toaletă și atenție, aici cred eu că sunt casele vechi, care au fost înainte construite aici pe deal, se vede că sunt niște ruine, da? Scopul acestor case de aici era pentru a beneficia de climatul foarte bun, foarte răcoros pe care le avem aici, dar la fel de bine, zic eu, și de priveliștea absolut spectaculoasă pe care am văzut-o. Eu acum am prins de ce francezii au ales acest loc, pentru că vă dați seama, era doamna și spunea: Mon cher, e căldură mare acolo la plajă, nu pot să stau în toropeala aia. Ce n'est pas posibil. Și domnul o fi zis: hai că mergem acolo sus pe deal, să fac o casă frumoasă, o casă răcoroasă. Și au ajuns să construiască aici. Această maimuță este specifică acestei zone, maimuța cu barbă albă. Bine, vă dați seama, nu știu exact cum se numește, dar e de văzut în aceste păduri și mie îmi place foarte mult că este făcută în continuare din vegetație și mă uit cam cât de mult au lucrat. pe burtă. Au lucrat o grămadă să poată să facă acest tip de aranjament. Deci, pentru noi, sincer vorbind, Golden Bridge a fost drăguț, a fost interesant, dar nu neapărat cel mai spectaculos moment al zilei. Deși mulți oameni vin special pentru Golden Bridge, adică noi am mai avut discuții cu oamenii și au zis: pe mine nu mă interesează orașul francez, mă interesează podul de aur. Da. Dar probabil pentru că a fost atât de mult arătat în social media, e un reper, dar într-adevăr totul e spectaculos, știi? Este. Dar mă bucur că nu am mers de la început la Golden Bridge și probabil că ne scădeau așteptările. Locul ăsta cu totul este frumos. Golden Bridge este, să spunem așa, vârful, cireașa de pe tort. Dar tot ceea ce vedeți aici, uitați, o să întoarcem din nou camera, că deja nici am mers 2-3 pași și iarăși începem să fim uimiți. Sunt foarte, foarte multe locuri frumoase și, în esență, plimbarea în acest loc este o experiență în sine spectaculoasă. Noi am mai fost și prin Europa de-am explorat, dar acum nu vrem să facem neapărat comparații. Cum arată locul ăsta e cu totul atipic și cu totul special. N-am mai văzut așa frumusețe, vă spun sincer. Este o încântare a ochiului și v-am spus, dacă aveți șansa unei zile, cum am prins și noi astăzi, plină de soare, este fix ceea ce poți să mai cere. Ce bine, ceva special ai mai fi dorit să fie? Nu, aș fi vrut să avem mai mult timp, ce-i drept, pentru că noi, fiind cu ghidul, avem o oră de plecare. Pe de altă parte, am și obosit puțin, că e copleșitor și am alergat de acolo până acolo. Într-un fel mă bucur că plecăm, pentru că vreau să mă întind, să mă liniștesc. Pe de altă parte, sunt tristă că aș mai fi stat. Deci, poate că trebuia o noapte aici ca să ne revenim, știi? Și eu zic, da. Dar după aia poate nu mai avea același farmec. Adică în prima zi ești cel mai încântat. După Așa aia, este. dacă dormeam aici mâine, nu știu dacă m-aș fi trezit la fel de entuziasmată, știi? Da, ai foarte mare dreptate. Ne bucurăm de momentul ăsta la maxim și suntem foarte încântați de ceea ce am găsit aici. Vietnamezii sunt foarte încântați să se bage, să facă poze prin flori pe aici peste tot și toată lumea a venit pregătită, adică sunt multe cadre pe care puteți face. Deci dacă vreți să aveți cele mai reușite poze din Vietnam, ăsta e locul. Oameni buni și frumoși, a fost o zi absolut memorabilă. Mie, sincer, mi-a plăcut la maxim tot ceea ce am văzut astăzi aici și vă recomand din suflet, dacă ajungeți în Da Nang, trebuie musai să veniți aici. După cum spuneam și mai devreme, o să vă lăsăm linkul în descrierea acestui videoclip pentru a putea accesa această experiență de pe Get Your Guide. Până data viitoare vrem să vă salutăm cu foarte mare drag. Vă transmitem tot binele din lume, nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu, un hype
Și ce să mai, vă pupăm cu mare drag, numai Ne bine! vedem în următorul episod. Pa! Ciao!